Frumoși mei scorpioni, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea pentru luna aprilie. Etalare generală, nu uitați, luați de aici doar dacă rezonează ceva cu situația voastră, dacă nu, lăsați mesajele aici și treceți mai departe. În al doilea rând vreau să vă anunț din nou, pentru că poate unii dintre voi nu ați văzut bonusul din luna martie, să vă anunț că am deschis un canal nou și vă invit și pe voi dacă sunteți curioși. Vă las în descriere, bineînțeles, linkul care să vă ducă direct acolo și cam atât. Nu vreau să fiu foarte insistentă pentru că nu, intenția mea nu este să vă iau de aici și să vă duc acolo, ci doar dacă sunteți interesați în altceva ce nu e doar tarot și astrologie. Dacă doar asta vreți, rămâneți în continuare aici, fără niciun fel de problemă. Energia voastră, Marea Preoteasă. Marea Preoteasă este energia înțelepciunii, este energia intuiției din noi, este energia maturității și este energia protecției. Poate că unii dintre voi sunteți mult mai înțelepți, aș spune. De intuiție nici nu se pune problema în ceea ce vă privește, pentru că, așa cum am spus, în arhetipul scorpionului, scorpionul e mult mai mult decât intuiție. Vorbim despre această energie de am învățat multe în această viață sau viața m-a învățat multe. Foarte interesant. Situația 6 de spade. 6 de spade este cartea care ne arată o plecare, o părăsire a unei situații, persoane, poate fi orice, sau a unei locații. 3 de monede și 3 de spade. Wow! Pentru unii dintre voi, această energie de înțelepciune sau intuiție sau ce-o fi ea, maturitate, activează în voi părăsirea unei colaborări în care nu vă simțiți confortabil sau unde ați fost dezamăgiți, da? Poate fi o relație dezamăgitoare, o relație dureroasă, o relație în care nu s-au implicat în totalitate ambii parteneri sau, mă rog, dacă tu te-ai implicat, celălalt nu. Nu a existat această idee de echipă care trebuie să existe ca o relație să funcționeze într-un mod sănătos, trebuie să învățăm să fim o echipă. Așa că, mulți dintre voi probabil că veți ieși din această relație sau vă veți lua cel puțin o pauză, vă veți îndepărta de această persoană. Poate fi inclusiv o colaborare, insist, o colaborare sau un job în care voi nu vă mai simțiți bine acolo. Se întâmplă anumite lucruri care încep să vă afecteze, fie din punct de vedere al sănătății, fie din punct de vedere al, bunăstării emoționale. Nu mai e ceva ok pentru voi acolo. În mintea ta, 5 de spade. Ok. Poate că în mintea ta se dau multe lupte, da? 4 de spade, wow, 4 de spade. Cred că te consumi sau te-ai consumat sau inclusiv te consumă ideea alegerii, wow. Încă nu ești hotărât. E clar că ești înțelept, tratezi probabil această situație cu foarte multă maturitate, însă deocamdată pare că încă duci o luptă mentală în care zici o fi bine să fac pasul, nu o fi bine. Deocamdată nu e nicio problemă, mie vine să spun, ia-ți timpul necesar, încearcă să iei decizia când ești foarte odihnit, pentru că 4 de spade ne arată nevoia de pauză. Poate că e nevoie să iei o pauză sau poate doar trebuie să te îndepărtezi, nu știu, dacă e vorba de un job sau o colaborare, încearcă să, nu știu, ia-ți câteva zile libere de acolo. Du-te într-un concediu medical, habar n-am. Îndepărtează-te de problemă ca să poți să ajungi la un soi de claritate mentală, pentru că deocamdată nu ești clar din punct de vedere mental, se bat multe idei cap în cap și
Dacă reușești să-ți iei o pauză de la de la această situație, vei reuși să ajungi la o concluzie, vei reuși să te hotărăști într-adevăr ce e cel mai bine pentru tine în acest caz. În subconștient, 4 de monede, ok, poate că nu ți este ușor, nu e ușor să luăm o decizie, dragii mei, de a pleca de undeva. Nu e ușor să luăm o decizie să plecăm nici dintr-o relație, chiar dacă este destructivă pentru noi. Oricât de dureroasă ar fi o relație, când există mult timp în care am investit în acea relație, decizia nu se poate lua de pe o zi pe alta. Și în legătură cu jobul, la fel, cât ar fi de stresant și cât ar fi de, nu știu, dăunător pentru noi, dacă avem o mică satisfacție, care de cele mai multe ori este banul, acceptăm și ne este foarte greu să luăm decizia să plecăm din jobul ăla, pentru că nu neapărat că ne e frică, dar poate, băi, cântărim, dacă nu mai găsesc un job la fel de bine plătit, da? Și de-aia apare aici pe subconștient la tine această energie de hai să spunem, de rigiditate, nu pot să mă desprind de locul ăsta, mi este foarte greu să renunț, aici posesivitate, da? Îmi e greu să ies din zona de confort. Da, hai să vedem. Roata norocului, tu știi că trebuie să se întâmple ceva, o schimbare. Mie vine să spun că cărțile astea ce ne spun este că tu știi că dacă îndrăznești să implementezi schimbarea și să deschizi pumnul aici și să zici ok, ies din zona mea de confort, nu neapărat că e decizia acum, insist, nu neapărat că trebuie să pleci acum din acel job, din acea relație, nu, dă-ți doar șansa ție să te îndepărtezi. Roata norocului ca schimbare vine tot cu distanță. Când punem distanță între noi și obiectul dorinței noastre, da? Sau obiectul care ne face rău, atunci suntem mult mai coerenți și vom putea vedea ce opțiuni sau care e cea mai bună opțiune pentru noi. Poate exista posibilitatea pentru unii dintre voi să știți că dacă voi ieșiți din această zonă de confort, veți putea, de fapt, să aveți mai mult de câștigat. Lucrurile se vor schimba și e posibil să nu se ajungă la o despărțire finală, ci să se ajungă la o nouă dinamică în relație, să se dorească o șansă, ori pentru că ți se face altă ofertă, de exemplu, dacă e vorba de un job, în momentul în care vede că vrei să pleci, pentru că poate ești foarte valoros și tu nu... Na. Dar când dăm semnale că părăsim, da? Când dăm semnale că părăsim acel spațiu, acea situație, atunci pot veni ofertele. La fel cum în iubire, de foarte multe ori, sau mă rog, în iubire, în relații, cei cărora le acceptăm ravurile și ne fac rău, da? Ei văd că noi ne învârtim în roata asta și tot dăm șanse peste șanse și nu plecăm și acceptăm și așa, dar în momentul în care ne-am hotărât să plecăm, acea persoană, e ca proverbul ăla care se zice în România, îți dai seama pe ce ai pierdut în momentul în care acea persoană nu mai e în viața ta. De-aia spun că poate toată, hai să spun așa, frica asta de a ieși din zona de confort, poate că e tot rău spre bine, e posibil să se schimbe situația la 360 de grade și de fapt să se întâmple lucruri mai bune în jobul ăsta sau în relația asta decât dacă ai continua așa cum este în ziua de azi.
Wow, în trecut, Caleașca. Poate că în trecut unii dintre voi ați făcut niște chestii, ați făcut niște acțiuni. Avem magicianul. Și 7 de monede. Acțiunile pe care voi le-ați făcut, nu știu dacă au fost, e clar că nu au fost benefice. Ideea este că nu au avut un obiectiv. Voi probabil că ați continuat să investiți în relație, în jobul ăsta sau în colaborarea asta, ați continuat să investiți în ciuda rezultatelor pe care le obțineați. Nu cred că ați ajuns foarte departe pentru că nu a existat o țintă concretă în care, nu știu, uite, dacă, de exemplu, vorbim despre relații, dacă între noi au existat multe, nu știu, multe probleme, da? Să le zicem. Dacă au existat multe probleme, eu în trecut, ca obiectiv, ar fi trebuit să vreau să văd niște rezultate concrete, nu vreau aici să mi se întâmple, hai să spunem, un miracol, însă eu vreau să văd că ceea ce investesc dă roade. Obiectivul era foarte clar, nu cedez puterea personală în detrimentul relației, adică nu mă las pe mine călcat în picioare, obiectivul trebuia să fie ăsta, să-i arăt celuilalt că trebuie să investească și el, trebuie să avem un obiectiv comun. Relația este un obiectiv comun. Sau, dacă vorbim despre un job, domne, dacă obiectivul meu este să am, cum spun, poate suferința pe care o am aici la jobul ăsta este că, domne, da, echipa cu care lucrez, hai să spunem așa, eu fac totul și ceilalți fac 3 fire. Eu fac ore suplimentare și alții, cum s-a terminat programul, au și plecat. Adică aici obiectivul, da, pentru că aici e multă suferință, poate și oboseală și boală pentru alții dintre voi sau extenuare, da? Dacă în trecut obiectivul era ok, eu investesc aici, bag ore suplimentare, fac aia, alții doar la bască, pleacă acasă la program, obiectivul meu care era, de fapt? Era așa, fac pur și simplu, fără noimă. Trebuie văzută această atitudine pe care probabil ai avut-o în trecut. Dacă tu ai continuat să faci până n-ai mai putut și te-ai extenuat, atunci buba e la tine. Tu trebuie să schimbi placa, da? Poate te-ai obișnuit, că ajungem la un moment dat într-o zonă de confort în care, băi, m-am obișnuit să lucrez 15 ore pe zi. Dar dacă tu începi să schimbi acum anumite lucruri și să nu mai faci ceea ce făceai în trecut, fără noimă, atunci lucrurile se vor schimba și bineînțeles că se vor vedea alte rezultate. Este un soi de nou început. Nu trebuie neapărat să renunți la acest job, nu trebuie neapărat să renunți la această relație, trebuie doar să înveți să faci lucrurile, altfel să schimbi tu anumite lucruri. Ia uite, roata norocului. Deci ca și cum aici în următoarele 3 luni de zile, pentru că e cartea viitorului, ai de făcut acest proces de schimbare. Trebuie să introduci schimbarea în viața ta începând de acum, în luna aprilie. Analizează și vezi care sunt lucrurile care nu îți plac în legătură cu acest job sau relație sau persoană. Trebuie să găsești, pentru că nu e doar, cartea asta poate să ne vorbească despre nu mă simt iubit. Ok, de ce nu te simți iubit? Care este modul în care ai nevoie să se comporte celălalt cu tine ca tu să te simți iubit? Nu te simți satisfăcut la muncă? De ce? Dacă aici băgai ore extra fără niciun fel de așa, acum tu analizează tot. Ok? Ai nevoie să intri în acest proces de analiză sau autoanaliză și aici mie vine să spun autocritică, dar nu acea autocritică în care tu să te dai pe tine, să te
duci la fund mai rău. Nu, nu, nu. Autocritică constructivă. Nu să-ți reproșezi, băi, de ce nu m-am trezit mai devreme, de ce n-am făcut schimbări mai devreme, de ce nu mai contează. Tu analizează doar ceea ce ai nevoie acum în legătură cu această acumulare, practic, pentru că ai acumulat, ai nevoie să te liniștești, ai nevoie de alt gen, ai nevoie să găsești un spațiu de liniște, pentru că pare că nu-l ai. Ideea este că analizează și vezi ce nevoie ai ce nevoie ai ca să poți să începi să faci schimbări încet, încet, nu trebuie să te grăbești să faci schimbări, ai 3 luni la dispoziție. Trebuie făcut schimbări pentru unii dintre voi și în această atitudine de profesor, aici avem imaginea profesorului care te ceartă și această atitudine rece, impunătoare, poate fi o problemă. Acum, dacă nu ești rece și impunător, poate că asta trebuie să înveți. Pentru că nu sunt toți scorpionii la fel, da? Nu servește la nimic, pentru că aici e ca și cum tu ești bosunflat și desumflat și viața îți zice, fă schimbări, nu mai sta cu buza umflată sau nu mai sta desumflat, învață și tu să iei atitudine, învață să fii cum spun, nu crud, învață să fii ferm și să pui anumite limite când trebuie să pui limite. Aici nu e vorba nici de hai să mă duc să încep să critic și să fac și să scot ochii și să nu e despre asta. Că aici vorbim despre o înțelepciune care zace în fiecare dintre noi și care pare că la voi e activă în această perioadă. Provocarea. Cavalerul de spade. Ok, cavalerul de spade, știți că eu mereu spun asta, are limba scuțită, ăsta se duce pe acțiune și face, dar poate să facă un dezastru. Aici e vorba despre ok. Ești provocat să rezolvi anumite lucruri pentru că această energie rezolvă lucrurile care nu le-a rezolvat în trecut. Ai nevoie să rezolvi anumite lucruri în legătură cu tine, în legătură cu ceea ce nu ai făcut în trecut. Ai nevoie de o atitudine, de nerv, de cum se zice, de tupeu, să-l numim așa, de răzvrătire și de furie ca să te pună în mișcare, da? Dar nu ca să te duci la atac, pentru că ăsta atacă, ăsta se duce și direct la jugulară. Nu e despre asta, e despre a rezolva. Poate fi vorba despre, trebuie să îmbini energia, nu știu dacă e vorba de căldură maternă, da? Acea energie a mamei. Să știi să îmbini energia furiei cu energia blândeții, nu știu dacă are sens, dar mai repede a maturității, îmi vine să zic, a împământării. Băi, trebuie să rezolv lucrul ăsta pentru că sunt o persoană adultă și trebuie să învăț să rezolv într-un mod adult, nu cu sărit la jugulară. Asta e monede. Deci aici ești provocat să rezolvi anumite lucruri, atât la tine cât și în legătură cu această situație pe care o vedem sau o relație, însă într-un mod sănătos, ca să zic așa, și rezultatele vor fi unele solide. Deci aici tu vei culege rezultate. Vei avea parte de un nou început. Mult mai bun, mult mai structurat, mult mai sănătos, mult mai, nu știu, rezultate benefice. Surpriza, uite ea din nou mama râniților aici. Poate că ai nevoie de, dar nu de blândețe, insist, blândețea este, dar, atenție, blândețea, da, e nevoie de blândețe, dar nu acea blândețe tâmpită despre care se vorbește că trebuie să fii blând cu agresorul sau blând cu ăla care te-a tot rănit. Nu, este despre, blândețea nu este egal prost, da? Sau să fiu
prostănacă. Nu, blândețe are de văzut cu, băi, știu ce vreau. Atitudinea mea este una de blândețe, însă de fermitate, pentru că aici sunt cu picioarele pe pământ. Deci dacă sunt o persoană adultă, trebuie să fiu cu picioarele pe pământ și să spun ceea ce am de spus, pentru că eu am nevoie să rezolv lucrul ăsta. Nu mai poate fi amânat lucrul ăsta. Da? Nici nu pot să fug de el, că oricum nu o să-mi găsesc liniștea dacă dau bir cu fugiții, ci trebuie să-mi asum, asumare, trebuie să-mi asum această energie a Marii Preotese și ea ne vorbește despre înțelepciune, așadar caută în tine acel adult, 9 de cupe, acel adult care se iubește într-un fel sau altul pe sine, să zicem, se respectă și, ia uite, din nou vorbim despre maturitate și din nou vorbim despre introspecție într-un fel sau altul. Tu ai nevoie să stai cu tine. Deci eu aș spune nu face nicio mișcare deocamdată până nu îți iei nu știu, câteva zile în care tu să rumegi această situație ca să o poți schimba, ca să poți să-ți schimbi și tu atitudinea, să poți să tratezi această situație într-un mod matur și adult, ca să poți să rezolvi, să găsești o soluție. Dar ai nevoie de timp. Dă-ți timp să te îmbărbătezi, îmi vine să zic, dă-ți timp să-ți faci un plan, un scenariu, cam cum ar trebui să acționezi. Pentru că acțiunile trebuie să fie cu picioarele pe pământ, trebuie să fie un soi de ambiție sănătoasă și determinare, da? Ca să ajungi să găsești soluția. Dar ai nevoie de timp, dă-ți timp. Nu lua nicio decizie deocamdată. Pentru că e ca și cum această decizie pe care o vei lua, dacă o rumegi bine și îmbini faci această combinație energetică despre care vorbeam, rezultatele vor fi benefice pentru tine și te vor împuternici pe dinăuntru. Chiar dacă acum simți că ești la pământ, 3, 4, 5, 6 de spade avem aici, chiar dacă acum simți că ești colapsată, dă-ți voie să stai cu tine ca să găsești soluția cea mai bună. Concluzia, Marele Preot. Aici, Marele Preot este cartea familiei, este cartea tradiției, este cartea maturității, este și ea, este cartea ghidului spiritual sau a unui terapeut. 4 de bâte. Marele Preot și Marea Preoteasă în această etalare vorbim despre mie vine să spun că ești protejat în această perioadă. Da, bine, nu că ești protejat așa din neant ca să mă duc și eu pe cărări să zic alte bălăgării aici, da, alte baliverne. Eu consider că toți avem un înger păzitor cumva, nu putem să-l vedem, dar cu siguranță există o energie pe care toți o avem, o energie care ne protejează într-un fel sau altul. Aș spune că ești protejat în această perioadă, dar concluzia este că nu avem cum să ajungem dacă vrei, la maturitate, nu avem cum să ajungem la o bază, să zicem așa, să fim propriul nostru, pentru că e vorba despre a fi propriul profesor. În această viață noi putem să învățăm de la experiențele prin care noi trecem sau din experiențele prin care trecem, putem să învățăm din poveștile altora, putem să învățăm din anumite experimente pe care noi le facem, da? Le punem în mișcare ca să vedem, băi, o ieși, nu o ieși. Deci aici despre a ajunge să fii un înțelept, trebuie să înveți din absolut tot ce ți-a ieșit în cale în această viață. De aia se spune că putem fi proprii noștri maestri sau profesori.
Ca să ajungi în această stare sau să ajungi la această construcție sau să ajungi la această structură, hai să spunem că până nu integrezi frica sau până când nu o, vine să zic să o armonizezi, nu știu dacă are sens. Ok, frica o avem și există în fiecare dintre noi. Nu avem ce să facem, toți avem fricile noastre. Însă să o așezăm în locul în care îi este locul, pentru că dacă nu o integrăm într-un fel sau altul, ne posedează sau ne ține tot timpul pe loc și nu reușim să construim nimic. Ce vrea să-mi zică mie această concluzie în tot ceea ce văd aici? Că e posibil unii dintre voi să ajungeți la o măestrie în care să puteți să, în ciuda fricilor, să puteți să fiți în continuare stăpâni pe voi. Stăpâni pe voi, pe viața voastră, pe ceea ce se întâmplă în viața voastră și în familia voastră. Da. E un soi de proces de măestrie pentru unii dintre voi, dar bineînțeles că aici sunt alte lucruri care trebuie să făcute. Foarte tare talarea voastră, ca întotdeauna ce să mai... Poți obține rezultate care te pot speria. Rezultatele sunt benefice în urma acțiunilor tale, bineînțeles, în urma acestui proces, acestor schimbări pe care, dacă le vei face, vei ajunge la ceva solid în relația asta sau în colaborarea asta. Vei ajunge să te simți din nou în siguranță și poate asta te va speria. E ca și cum acum e mult prea bine sau mi-e frică să mă gândesc că dacă e prea bine, sigur după aia vine rău. Deci aici există și varianta asta. Mie vine să spun, bucură-te de proces și du-l până la capăt. Și indiferent de rezultate, tu oricum vei fi în câștig. Pentru că vei câștiga, să zicem așa, acea, nu suveranitate ca și cum, vai, cine sunt eu cel mai tare din parcare, ci acea siguranță cu adevărat, acea maturitate, adultizare, îmi place mie să o numesc, la care trebuie de fapt să ajungem cu toții. Oricum vei ieși pe plus, indiferent de rezultate. Foarte tare e talarea voastră. Da, reascultați-o că probabil o să înțelegeți mult mai bine sau o să înțelegeți mult mai bine ce vor să ne spună cu adevărat. Vă pupăceți, dragii mei, ne vedem pe unde vreți, ori aici, ori dincolo, eu vă aștept cu drag. Ceau!